Vai, mor. Da, mamă, soacră. Vino și stai aici lângă mine. Da, poftim. Așa, ascultă-mă bine. Te ascult. Epolet, ții minte garnitura noastră din salon? Care e Claudia Ivanovna? Care? Auzi-l, nătărăul. Aia tapisată cu creton englezesc. Aha, din casa mea. Casa lui, Doamne, mor. Încet. Apă. Da, aia de la Stargorod. Dacă o țin minte, și încă cum? Una sofa, 12 scaune, una măsuță rotundă cu 6 picioare. Ce picioare? Piciorușe. Așa-i. Ce mobilă, lucrată la Gams. Da, Claudia Ivanovna, bea. Într-unul din aceste scaune mi-am ascuns briliantele. 12 scaune, de Ilf și Petrov. Seria 1. Marele combinator. Ce tot strigi acolo, voi băiete? Un astrolam, chilpirmare, nu găsești așa ceva. Ce să fac cu el? Băi, măsoară singur, tătucule. Zău? Da, nu mai să ai ce măsura. Ia spune, ce-i hardughie asta aici? Azil. Și dumneata? Portar la azil. Păzesc babile. Păzesc babile să nu vii vreunul de al de tine să le furi. M-am prins. Sunt din alea care s-au născut înainte de materialismul istoric. Da, că nu așa. Dar în casa asta ce a fost înainte de materialismul istoric? Cum adică de la... Adică la sub vechea stăpânire. Așa, Păi sub vechea stăpânirii, aici stătea boierul meu. Boierul tău? Da. Uite ce-i, papa. Ce-i spune de un păhărel? Ce să spui? Dacă faci cinste... Dar nu așa, anuliță. Hai și noi înăuntru ca oameni. Da. Hai noroc, papa. Noroc. Hai noroc și să-ți trăiască babele. Doamne ajută, mielușele. Doamne ajută până ori muri. Uite așa, umbli prin lume, papa. Vezi omul ba aici, ba acolo. Bei cu el și un pahar. Da. Sau două. Să trăiești. Noroc să trăiești. Amin. Și nici nu știi cine e, ce hram poartă. Da. Așa-i, mielușel, așa-i. Că altădată, înainte de... cum îi ziceai? Uite, tatăl meu, de pildă, era supus turc. Iar eu pictor. Da, boierul. Boierul, șeful poliției stătea zmira în fața lui. Și ce crezi? Mi-a făgăduit chiar să mă propui la decorare. Eu zice, vreau ca portarul meu să poarte medalii. Ei, bravo, papa, hai să treci. Eu zice, auzi? Eu zice, n-am trebuință de portar fără medalii. Și ce crezi? Se duce la Sankt Petersburg după medalii. Și unde e? Stai, frate, te pripi. Zic, se duce după medalii, se întoarce, da medalii ioc. Țarul, zice, e plecat în străinătate, Tihon. Și acum nu se poate. Stai, unde a șters-o boierul tău? Cum unde? Cine știe? Unii spunea că la asta, cum e ce, la Paris, da, la Paris. Albă floare de migrare. Da. Ia, hai să spargem sticluța. Hai, noroc. Da. Care ești acolo? Se poate? Bună ziua! Ce? Boierule!
Boierule de la Paris! Bună ziua, Să Ticon! trăiești, boierule! Bine ai venit de la Paris, boierule! Nu vin de la niciun Paris. Cine ți-a băgat în cap una casă? Papa, nu așa de frumos să-l întâlni pe boierul numai cu lacrimi. Ar mai trebui și puțină vodcă. Ia, uite, a noastră. Ia, ține și du-te. Da, sigur, o boierule, eu credința, boierule, și supunerea, boierule! Acum, excelență, că am rămas între gentlemani. O mică întrebare. Eu, știi, sunt grăbit. Numai așa, în trecere. Fii liniștit, totul e în ordine. Numele meu e Bender. Ostap Bender. Ai auzit poate de mine? Nu, n-am auzit și... Păi sigur, cum s-a auzit la Paris numele de Ostap Bender? Ia zi, cum e vremea la Paris? E cald? Eu mă duc... Unde te duci? Stai, n-ai de ce să te grăbești. Vine cine trebuie după dumneata și așa. Cine trebuie, știi, nu? Nu înțeleg ce vrei să spui. Nu înțelegi? Sărăcuță. Prin ce punct ai trecut granița? Pe cuvânt de onoare, dumneata vrei să mă nenorocești. Uite, poftim, am și buletin. Buletin? Auzi, grozăvie, păi cu tehnica de azi mare lucru să tipărește un buletin. Am avut un prieten care tipărea dolari, domnule. Eu, cetățene, eu nu vin de la niciun Paris. Așa. Și buletinul meu e... Totuși, te rog să nu spui nimănui că m-ai văzut. Poate unii își închipuie că sunt emigrant. Și ce ești, mă rog, dacă nu e emigrant? Reprezentantul secției pentru îngrijirea grădinilor de zarzavat? Ce cauți aici la noi la Stargorod? Nu e ce-ți închipui, dumneata. Sunt venit pentru treburi. Așa? Păi da, așa zic și eu. Întrebarea e însă, ce soi de trebșoare or fi astea? Pașnice. Da. Zău. Dacă sunt așa de pașnice încât să merite un voiaj Paris-Stargorod, atunci spune-mi și mie. Hai, concret, asta și asta. Da, de ce? Păi vezi, cunoaștem noi pașnicele astea care nu se pot spune. Tainice, nu pașnice. Bine, îți spun. Am venit să-mi caut scaunele din salon. Bună de tot. De ce nu pe cele din sufragerie? Pentru că în unul din scaunele din salon și-a ascuns soacră mea bijuteriile. Să trăiești, boierule, să trăiești, boierule. Stai să te pipăi. Crezusem că am visat. Ai adus, papa? Așa, bravo. Dar parcă nu e așa plină. Să trăiești, băne, da. Uite ce e, papa, acum nu e timp de vorbuliți. Boierul tău și cu mine avem lucruri foarte serioase de discutat. Bine, Melușel. Am zis foarte serioase, așa că tu postează-te la ușă și nimeni să nu ne deranje. Hai, tu, ai înțeles? Sigur, boierule. Ce vreau, Smirna! Uite ce e, bă, parizianule. Mie poveștile nu-mi plac. Nu sunt povești, asta mi-e crucea. Ba sunt? Hai noroc. Hai. Mie spune-mi suma totală. Curtea dorește cifre, nu baliverne. Vreo 75.000. Aha, asta ar face în banii noștri de azi cam 150.000, nu? Chiar așa mult? Ei, am zis ar face. Când ar face? Când am avea scaunul. Dar unde-i scaunul? Poate o fi la locul lui, în salon, între sobă și lampa de faianță. Fleacuri, iubite tovarășe de la Paris. Câte scaune erau? 12. Garnitura de salon, dar ăla era între... Lampa de faianță și etc. Mi-ai spus și sobă, da? Da. Ei bine, nu ne alegem cu nimic. De ce? Fiindcă scaunele dumitale au ars, cine știe ce sobă. Sau poate chiar în soba de lângă lampă. Nu se poate. Nu se poate. 10 ieri de materialism istoric. Geruri, da? Lemne, ba? Erau scaune făcute la gams. Ei și? Dar nu-i nimic. Calm. Acum mă ocup eu de afacerea asta. Ședința continuă. Da. Și fiindcă veni vorba, ar trebui să închem un mic contract. Da. Așa, punctul. În cazul când descoperim și izbutim să vindem podoabele doamnei soacre, numitul Ostap Bender, asociat și conducător tehnic al afacerii, încasează 60% din venitul net. Asta e tâlhărie. Punctul 2. Numitul Ostap Bender va suporta singur cota de asigurări sociale și celelalte taxe legale. De acord? În sfârșit, să zicem 5%. Chiar, 10. Poftim, îți dai seama, asta înseamnă 15.000 de ruble? Zău? Ia uite, n-ar fi mai bine să lucrezi de pomană? Ce zici? Să-ți mai dau și cheia de la casa unde îmi țin banii. Hai să bem pentru această convenție care... Nu mai beau. Eu pot și singur să... Da? Perfect. Numai o mică întrebare. Dar eu? Cum adică? Dar eu nu pot singur? Hai, parizianule, ți-e clar? Hai, noroc. Noroc.
20%. Ce? Cu mâncarea mea? Păi nu vezi că mi-ești simpatic, mă, parizianule, mă, și vreau să-ți asigur bătrânețele. Hai să fie 50%, jumătate. 30. Era soacra mea, nu a Ai fost mareșal al nobilimii, parizianule. Păi și ce? N-am făcut nimănui niciun rău. Păi tocmai de-aia te sfătuiesc călduros. Hai, bate palma, altfel... Mai știe cineva de scaunul cu briliante? Cred că părintele Fedea, el a spovedit-o pe soacră mea, Claudia Ivanova. Rău, foarte rău. Totuși s-a spart gheața. S-a spart gheața, domnilor jurați. Și acum la acțiune. Papa, vino cu aceea. Papa! Să trăiești, băiele! Înălțimea ta. Ce zi! Ascultă aici, activist al băuturii. Șeful poliției Smith? Nu. Ba da, băiele, ba da, chiar așa. Fantasmagorie, mareșali. Portarul dumitale e un mare netot. Cum poți să te îmbeți în halul ăsta din câteva păhărele? Ia ascultă bine, papa. Unde e mobila boierului? Cine? Tihon, mobila mea. Mobila, da, mobila. Unde? Au fost și zile vesele. Bine, audierea martorilor se amână. Mareșale, vom înopta aici. Papa. Da, ce ești? Duceți vă naibii. Papa, te cheamă Sfânta Datorie. Ia, puși la maluri. Lăsați-mă să dorm. Papa, medalia, papa. Boierul. Boierul? Vă să zic că nu a fost un vis. Nu, Tihon. Dați-mi o rublă să mă duc să mă adreg. Ascultă, întâi să ne spui clar unde e mobila. Care mobilă? Hai. Boierule, bine ai venit. Lasă asta. Tihon, mobila casei. Uite de o pildă, garnitura din salon, masa rotundă, cele 12 scaune, lampa de faianță. Rușine pe capul meu, bătrân. Cum mă bănuiți pe mine? Pe mine care te-am slujit cu credință, Nu, boierule. Tihon, nici vorbă, dar vreau să știu unde e. Pe mine, boierule. Dă-mi o rublă și mă duc să mă adreg. Ascultă, noi știm că tu n-ai nicio vină. De asta medalia ți-e asigurată. Dar cine a luat mobila? Capul meu. Cum cine? Spațiul locativ. N-a uitat ceva? Ba da. Ce anume? Ba da, un scaun. Un scaun? Da. Care? Unde? Păi cum unde? Alea, parcă de alea din salon. Un scaun din salon? Da, vedeți? Acum dă-mi o rublă. Și unde? Cum unde să fie? Aici, în azil. Uite, l-au pus la colțul roșu. Hai, dă băiule o rublă să mă trec. Ține, Tihon, da. Să nu spui nimănui că sunt aici. Cum o să... Mormânt! Ce te se refac, rău? Înainte marș, trompetele răsună. La luptă, felmareșale. Eu pornesc ofensiva contra babelor de la zilul ăsta, iar dumneata asupra spațiului locativ, asalt! Sunt Ixov, inspector la paza contra incendiilor. Ați picat tocmai bine. Mă pregăteam să fac un raport. Nu te mai deranja. Acum am să-l fac eu. Deocamdată vreau să inspectez clădirea. Da, vă rog. Poftiți, cu plăcere, poftiți. Urmați-vă, vă rog. Ce e aici, dormitor? Da. Nu cumva se folosește primusul. Vai, de mine aici? Nu. Hai mai departe. Aici. Aici activează cercurile artistice ale azilului nostru de bătrâni. Vreo sobă improvizată? Vai, de mine, cum se poate? Soba veche de pe timpul... Da, ce fel de cercuri ziceai? Cercul dramatic, plastic, muzical. Balet n-ai? Nu. Păcat. Da, colțul roșu unde-i? Da, dați-mă, poftiți. Aici.
Așa, da, frumos, da. Cum așa, fără un scaun? Da, o fi pe undeva. Da, prozind că asta îmi place, să știi. Da. Fanfara este calea spre creația colectivă. Cine a compus-o? Eu. Da? Mai departe. Aici nu se mai întreabă. Se vede clar, e cantina, nu? Da, cantina. Marusa! O vodcă cu secare n-ai? Cine sunt cei 4 domni de la masa din colț? Ștergeți puțin repeteilor. Da, de ce? Hai, repede. Cine spune că sunt? Niște orfani. Zeu? Eu credeam că niște pensionare deghizate în bețivani. Și scaunul de la colțul roșu unde? Scaunul unde? Sunt frățiorii lui, a lui Alfen. Se îngroapă ca porci și pe urmă beau. Oleg a vândut azi dimineață scaunul de la colțul roșu. Oleg? Care Oleg? Să-mi vie imediat Oleg. Ce rage așa, ce? Ia, mătăluț, ești Oleg? Câți anișori ai, orfanule? 22. Ia șezi. Ia toarnă-i, mister Alca. Toarnă-i ce te scriești. Imediat. Hai noroc. Noroc și altul în loc. Pe Alca îl cunoști? Spune! Îl cunoști sau? Cum să nu-l cunosc dacă nu-i frate? Da? Și ceilalți domni cu care erai la masă? Frați. Mai toarnă un stacan Alfen, că nu o să scadă mâna repede. Are dreptate orfanul, toarnă. Hai. Ca să zic că 5 frați. Da. Ei, asta, dragoste frățească, zic și eu. Oleg, da. Ce ai făcut cu scaunul de la colțul roșu? L-am vândut pe... Nu mă interesează pe ce, ci cui. Permiteți. Nu permite nimic, cui de lipitori. Cui l-ai vândut, sceleratule? Habar n-am, un ambulant. Cum habar n-ai? Unde este? Azi l-am văzut întâia oară. Cum arăta? Blond, brun? Negricios cu țăcălie. Ce-aș rupe gura, dar nu mă lasă Zaratustra. Fie de aici să nu te mai văd. Ăsta e raportul meu, mareșale. Cel din-tâi scaun, cea din-tâi iluzie spulberată fără urmă. Da. Ghinion mare. Și dumneata, ce ispreve ai făcut la spațiu locativ? Eu? Să vezi. Ies pe ușă și... Vă rog, spațiul locativ unde s-a mutat? Nu știu. Dar ce aveți acolo? Un moment, cetățene, e de vânzare? Nu vând nimic. Materialul ăsta pare creton englezesc, lemn de nuc, gams. Ei da, gams și ce vrei? Părintele Fedea. Sfinte Iisuse, Ipolit Matveevici. Ce faci cu scaunul ăsta? Cu scaunul, ce faci cu scaunul meu, ha? Stai! Va să zic că părinte dumneata vânezi averea mea, ha? Nu e averea. Da, de la cuie. Nu e adevărat. Da, de la cuie. E o avere naționalizată. Da, naționalizată de cine? Stat de putere absolută. Care putere? A oamenilor muncii, a muncitorilor și țărani. Da, muncitorilor și țărani. Scaunele mele cap să le da, ale dumitale. Strada de căsnicia ta. O fi și membru de partid. Poate avea și da. Chirial, dracu. Doamne, iartă. L-ai rupt și e al meu. L-ai găsit? Ce-ți pasă? Ești un excroc. Ce? Am să-ți sparg măselele, părinte Feodor. Ce să-ți fac? Te-ai slujit în folosul dumitale de taina spovedanii. Chișcă-mă frusină. E rușine, părinte. Ești un hoț ordinar. Chișcă-mă frusină. Lasă, astea sunt amănunte care nu interesează. Cum se poate una ca asta, un preot? Ia spune mai bine, cum arăta popa asta? Blond, brun? Negricios. Sfân? Nu, cu țăcălie. Ei, negricios cu țăcălie? Ăsta e scaunul de la colțul roșu. Ședința continuă, domnilor jurați. S-a spart gheața! Ați ascultat Marele Combinator, seria 1 din dramatizarea radiofonică a romanului 12 scaune de Ilf și Petrov. Seria 2. Un arhivar și 2 consultații. Atențiune, atențiune! Strict secret, strict secret! Mă numesc Ostap Bender, supus turc.
Ipolit Matveevici avea o soacră, dar vai, sărmana a murit. Pe patul morții, ginerului i-a mărturisit. La Stargorod avusese un conac, în conac un salon, în salon 12 scaune, într-un scaun și-a ascuns bijuteriile. Ginerele și cu mine am format o asociație al cărei director tehnic cu onoare sunt și am pornit spre Stargorod în căutarea tezaurului misterios. Dar vai, de 3 ori vai, această taină fantasmagorică mai e cunoscută de cineva. E vorba de părintele Fedea, căreia în pragul morții soacra imprudentă i-a destăinuit secretul. Sst, liniște, totul rămâne între noi. La 12 scaune noi ne-am tot gândit și cu mare greutate unul am găsit. Acum 11 scaune noi mai căutăm și de ele nu putem să dăm. Dar nu toate 11 ne stârnesc același jind. Vrem doar unul, dar acela un s-o fi găsit de scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi scaunul plin cu aur și bijuterii? Unde oare o fi? Neața, mareșale! Pot să întreb ce gânduri negre vă apasă, excelență? Care slujitor nu v-au adus micul dejun la pat? Sau poate vreun vis urât v-a tulburat? Mi-au rupt oasele scândurile astea nenorocite. Ai ghicit? Am visat-o pe răposata. Și rângea diavolița, Doamne iartă. Vii cu vii, morții cu morții. Și noi suntem vii, mareșale. De astăzi începe o viață nouă. Iată planul. Chiar de azi părăsim acest bordei în puțin. Nu e de rangul unor milionari în perspectivă. Am închit eu ieri un hotel. Nu e chiar ca Rio de Janeiro, dar merge. Așa că ne vom instala într-un apartament lux la Hotel Sorbona. Cum? Asta nu se poate. Ce vrei să ne înscrim în registru? Mai pe dau dreptate reposate, mareșale. Tare freți mai sunteți, excelență, dacă pot să-mi permit să mă exprim astfel. Sau te pomenești că nu ai buletin în ordine? Ba da, dar știi bine că numele meu e prea cunoscut în oraș. O să atrag atenția. Ce caut, mă rog, ce afacere? Aha, da, excelența sa dorește să-ți păstreze incognitoul. Perfect, bine v-ați gândit. Dar numele de Ivanov îți râde? Dar n-am să pățesc nimic. Afacerile mari nu se fac fără riscuri, tovarășe Ivanov. Așadar, domnilor jurați, ședința continuă. Strângeți boarfele, excelență. Mareșale, mulțumit de Hotelul Sorbona? Dacă știam că e așa de greu și încă n-am pus mâna decât pe un singur scaun. Fii pe pace, simt de pe acum milioanele în buzunar. Hai, odihnește-ți-o șoarele, excelență. O suboieresc e fragil, are nevoie de multă odihnă. De-am pune mâna pe ordinele de repartiție. Fără asta nu putem afla unde au zvârlit nenorociții ăștia frumusețe de scaune. Nici măcar nu putem ști de se mai află sau nu la Stargorod. Ordinul de repartiție? Cum mă vezi și te văd? E ca și cum ar fi în buzunarul meu. Am aflat numele și adresa lui Bartolomei Korobeinikov, fostul șef al arhivii de la secția locativă, desființat din mila Domnului în anul 1921. Voi face o mică descindere la acest onest cămătar arhivar. Omagiile mele, excelență! Vă doresc vise plăcute, excelență! Dar vedeți să nu vă culcați pe spate, că s-ar putea să vină părintele Feodor să vă citească o rugăciune. Noi, Basalia de excroc, auzi, nemernicu, slujitorul diavolului, sfânta taina împărtășanii. Îți recomand să nu te culci nici pe stânga, excelență, că te pomenești ca placuvioasa dumitale soacră, Claudia Ivanovna. Culcă-te pe dreapta, mareșale! Pe cine căutați? Cine acolo? Îl caut pe cetățeanul Korobeinikov. Ce chestiune? Păi, dar ce verne e aici? Dați mâna să vă conduc în cameră și să nu vă loviți de dulapuri că vă aringeți cu vânătări. Ce nu face omul din dragoste filială? Poftiți înăuntru, poftiți. Cu ce vă pot fi de folos? Întâi de toate îmi cer scuze că am îndrăznit să vă tulbur la o oră atât de târzie. Dar cum v-am mai spus, sentimentele majore care mă animă
Aș vrea să regăsesc câte ceva din mobila lui papa. Așa. Ca să-i păstrez o amintire. Nu știți cumva cui a fost dată mobila din casa lui papa? Întâi de toate ar fi bine să-mi spuneți cu cine am onoarea. Vă rog să mă iertați, emoția ei de vină. Sunt fiul lui Vorobianinov. Cred că vă mai amintiți de acest nume, nu? Mareșalul nobilimii? Întocmai. Așa. Vorobianinov, ziceți? Dar ce s-a întâmplat cu el? Mai trăiește? Din păcate, papa a răposat într-o Domnul. Da, trist, foarte trist. Ce să-i faci? Muritori suntem cu toți. Da, după cât mi se pare, el n-a avut copii. Văd că nu m-am înșelat. Mă aflu în fața unuia din oamenii cei mai informați din Stargorod. Totodată vă mulțumesc pentru tactul dumneavoastră, pentru că nu se poate să nu știți că scumpul meu papa... Ei bine, eu sunt rodul unei căsătorii morganatice. Nu cumva ești fiul Elenei Stanislavovna? Întocmai. Și acum mai duce cu sănătate. Mama a trecut de mult în lumea celor drepți. Așa. Vai, ce trist. Da, sunt nerăbdător să aflu în ce chestiune ai venit la mine, stimate domnule. Mă ierți, n-am reținut numele dumitale. Valdemar. Vladimir Ipolitovici? Te ascult, dragul meu. Te rog. Știți, tinerețea e fără minte, dar intervine un moment în viață când glasul sângelui își spune cuvântul. Sunt atât de mâhnit din pricina pierderii scumpilor mei părinți că sunt atât de orfan. Aș vrea să am în modestul meu cămin ceva care să-mi amintească de cei ce mi-au dat viață. De pildă, ceva din mobila lui papa. Nu știi cumva cui a fost repartizată mobila din casa lui papa? Da, e complicată chestie și costisitoare. Da, dumneata, dacă nu te superi, cu ce te ocupi? Ce faci? Îmi place că întâlnesc în dumneata un spirit lucid, practic. Sunt liber profesionist. Am un abator cu frigorifer propriu pe baze cooperatiste la Samara. Nu aduce prea mult, dar Dumnezeu m-ar pedepsi dacă m-aș plânge. Am făcut drumul până aici ca să... O amintire, o cât de mică amintire de la scumpul meu părinte. Ce să vă spun, e greu, dar se poate. Da. Înțeleg. Am venit pregătit cu un mic capital. Știam că nu pot primi bunăvoința dumitale fără... 70 de ruble, da. Cam mult. Dar se vede că m-ai dibuit. Știi că sunt gata să fac orice sacrificiu. Ai banii la dumneata? Sunt un om prevăzător. Perfect. Pot să-ți dau ordinul de repartiție chiar acum. Știi? Am adus toată arhiva la mine acasă. Gospodăria comunală nu are nevoie de ea, pe când eu trebuie să-ți asigur bătrânețele, nu? Trăim ca pe un vulcan. Multe se pot întâmpla. Atunci o să se repeadă oamenii să-și caute mobila. Dar cum să-i dea de urmă? Simplu. De la prevăzătorul arhivar Korobeinikov. Eu nu sunt lacom. Contra unei sume modeste, omul va pleca de la mine documentat. Uite în aceste dulapuri, pe aceste rafuri, în aceste sertare. Minunat arhivă, înaltă tehnică. Ești un adevărat erou al muncii. Aici găsești totul. Tot Starogorodul, toată mobila. De la cine și când s-a luat, cui s-a dat și când. Da. Iar aici după alfabet. Să luăm de pildă pe negustorul Angelov. Să luăm. Căutăm la litera A. A, C, A, M, A, N, așa. Ce număr scrie în dreptul lui? 82.742. Așa. Acum să ne uităm în registrul de evidență.
pagina 142, așa, iată, la 18 decembrie 1918 s-a luat de la Angelov un pian de concert Beckett, numărul 97012, cu taburet tapisat, 2 birouri care... Genial, ar trebui să ți se ridice un monument nepieritor, iubite tovarăș arhivar. Dar să trecem la ale noastre, să vedem ce se întâmplă la litera V. Da, așa, Vorobianinov, Ipolit Matveevici. Așa. Părintele dumitare, fiiți râna ușoară, că tare a fost om cum se cade. Un pian cu coadă Beckett, numărul 54.809, 4 vaze chinezești marcate de la fabrica franțuzească Sèvres, covoare Audison de diferite măriri, în total 8. Un goblen păstorica, un goblen păstorul, un dormitor alcătuit din 12 piese, o sufragerie din 16 piese ce spui? Stai, maestre, stai. Asta nu e tot, dar salonul. Salonul? Păi salonul de nuc. Văd bine că ai ținere de minte, Se poate să nu fie și salonul. Privește. Uite. Un salon din 14 piese din lemn de nuc lucrat de meșterul Gams. Gams? Da. 12 scaune. Ei, și ce-i cu asta? Cui au fost date? Păi să le luăm pe rând, da. Ursul împăiat cu tavă la raionul 2 miliție, da, 2 miliție. Goblenul păstorul la fondul de valori artistice. Să vedem ce s-a întâmplat cu păstorica. Nu-i nevoie, zi mai departe. Așa, da. Dormitorul la Uniunea Vânătorilor. Sufrageria la filiala din Starogorod a Direcției Generale a Ceaiului. Garnitura de nuc din salon s-a împărțit în mai multe. Ia dă-mi coace. Te rog, puțin-tică răbdare. Ce dracu e să s-a grăbit? Asta-i treabă migăloasă. Știi cât mi-a trebuit mie ca să pun totul în ordine? Iartă-mă, știi, amintirile mă răscolesc și mai cu seamă salonul. Uite-l văd ca acum pe papa, cretonul englezesc înflorit. Ce să-i faci? Așa-i viața. Trăim ca pe un vulcan. Pe vremuri... Fii drăguț să vedem unde este salonul. Da, așa, masa rotundă și un scaun la azilul numărul 2 al prevederilor sociale. Lichidat. Poftim? Nu, nimic. Hai să vedem mai departe. Da. Canapeaua cu spetează curbată a fost pusă la dispoziția secției locative și mai stă și astăzi acolo în antreu. Toată tapiseria au mânjat-o cu ulei, țicăloșii, păcătoșii. Da. Alt scaun a fost dat tovarășului Gritațuiev în calitatea sa de invalid în războiul imperialist la cererea sa și în baza aprobării tovarășului Ipoliten. Unul la Gritațuiev. Bun. Îl cunoști pe tovarășul Burkin? Și celelalte 10? Celelalte 10 scaune au fost trimise la Moscova, la Muzeul de Mobile de Artă. La Moscova? Da, în urma circularii Comisariatului Poporului pentru Instrucțiune. Da. Vașele chinezești cu marcă... Ești demn de toată lauda, ești fantasmagoric, ești un geniu. Dar spune-mi, te rog, aș putea să văd și ordinele de repartiție? Îmi plac tinerii dezghețați. Imediat ajungem și la ordine. Ia să vedem, da. Trebuie să căutăm la numărul 48.238, litera V. Așa, da, așa. Poftim, stimabile, aici e toată mobila tatălui dumitare. Ai nevoie de toate? Nu chiar de toate, v-am spus, amintiri din copilărie. Frumoase vremuri, copilărie de aur. Eu m-aș mulțumi cu repartiția salonului. Așa. Un ordin pentru cele 10 scaune, 2 pentru câte un scaun, unul pentru masa rotundă și unul pentru goblenul păstorița. Așa, controlează-le. Așa. Pe cotoare sunt trecute toate adresele și ai și semnăturile beneficiarilor. Da. Așa că nimeni nu va putea să nege. Dacă vrei cumva și garnitura de salon a generării Popova, o am. Foarte bună, lucrată tot de Gams. Ești cel mai formidabil arhivar din câți am întâlnit în viața mea. Mă rog. Vrei să-ți fac o chitanță? Fă-o, idealistule. Așa, o clipă și gata. Arde-o, haide. În care va să zic că am primit de la cetățeanul așa, suma de 70 de ruble pentru... Să scriu și gata. Așa,
Poftim, iubițelule. Mulțumesc, mulțumesc, geniu al arhivarilor. Mersi. Și să știi că nu te voi uita niciodată. Dar am impresia că te-am deranjat cam mult. Dă-mi voie să-ți strâng mâna, stimate șef al cancelarii. Cu bine! Dar banii? Care bani? Păi banii pentru mobile, pentru ordine, banii pentru care ți-ai și pus chitanța în buzunar. Puișorile scump, îți jur pe onoarea răposatului meu părinte că ți-aș da. Dar nu i-am la mine. Am uitat să-i scot de la bancă. Îți bați joc de mine? Stai, n-auzi? Ia mâine de pe mine arhivarule, că n-aș vrea să potezi tocmai mult la un arhivar de elită. Cu mine! Și să-mi scrii! Săriți, hoții, banditule, criminale! S-a spart gheața, domnilor jurați! Doamne ajută! Care ești acolo? Vă rog să aveți bunătatea să mă iertați. Îl caut pe cetățeanul Korobeinikov. Eu sunt Korobeinikov. Dar parcă nu ești de pe la noi. Necazurile m-au mânat. Am o nevastă bolnavă pe moarte. Ultima ei dorință e să aibă o amintire de la... Cu voia Domnului și cu ajutorul dumneavoastră, poate voi reuși. Da, poftește în cameră. Eu sunt fratele mareșalului Nobilimii, Ipolit Matveevici Vorobianinov. Sunt gata să plătesc oricât. Știu că dumneavoastră... Da, eu pe mulți am ajutat, da. Dar despre ce fel de amintire este vorba? O garnitură de salon din lemn de nuc, lucrat la Gams. Interesant, foarte interesant. A mai întrebat cineva cumva despre ele? Salonul cu 12 scaune? Nu. Dar de ce? Cine era să se mai intereseze? Ziceam și eu așa, dușmani avem cu toți. Oamenii slacovi răvnesc la avutul altuia. Asta așa e, îi știu și eu pe oameni. Mă ierți, te rog, afacerile sunt afaceri. V-aș ruga să-mi dați banii înainte. Așa e obiceiul la mine, 100 de ruble. Da, firește, niciodată nu poți ști cu cine ai de-a face. Da. Nu vă spărați dacă vi dau un monez de câte 10 ruble aur. Merge și așa, le primești la cursul zilei, câte 9 ruble și jumătate bucata. Cursul de astăzi. Și bonurile de repartiție? Vă rog să așteptați aici, vi le aduc îndată. Da. Ipolit Matveevici, îți pui mintea cu mine? Ai spus ceva? Nu, vorbeam așa. Uite, drăguțule, ordinul din care reiese că salonul dumitale cu 12 scaune de la Gam se află la tovarășul Burms din strada Vinogradnaia, numărul 34. Toate scaunele au fost date în același loc? Toate se află acolo. O garnitură strașnică. O să vă lingeți pe degete de plăcere. De altfel o cunoașteți mai bine decât mine. Mă iertați de deranj. Poftim. Domnul să vă binecuvinteze. Poate doriți o chitanță. Nu, mulțumesc, nu mi-e de trebuință. Mă duc, s-a noptat și încă o dată... De ce să mă ajuți omul dacă stă în putere? Da, adevărat. Să te conduc, eu beșnă în holul ăsta. Da, adevărat. Mulțumesc. Dracu să-i mai înțeleagă. Umblă ca bezmetice după salonul lui Vorobianinov. Nebun! Că dracu! Hai, poftește înăuntru! Nu mai e nimeni! Ai văzut? Pe Korobeinikov nu l-a păcălit încă nimeni în viață. S-a găsit în seara asta unul. Primul, dar jur și ultimul. Auzi, banditul? Da, bine că mi-am scos pagoba. Da, la o adică garnitura generalesei Popova nu e tot Gams? Nu sunt tot 12 scaune? Ați ascultat Un arhivar și 2 consultații, seria a doua, din dramatizarea radiofonică a romanului 12 scaune de Ilf și Petrov. Seria a treia, o femeie toridă și o licitație glacială.
Atențiune, atențiune! Strict secret, sunt O.B., supus turc. Împreună cu fostul mareșal al nobilimii Ipolit Matveevici, caut 12 scaune. Pentru ce? În unul dintre ele, soacra lui și-a ascuns bijuteriile. Dar vai, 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 de 3 ori vai, aceleași scaune le caută și părintele Fedea. Pentru ce? Pentru același scop. Am descoperit un arhivar care ne-a pus pe urma comorii. Mie, pe gratis, mi-a arătat urma adevărată, părintelui Fedea contraplată i-a oferit o urmă falsă. Dar vai, vai, de 3 ori vai, veți vedea ce se va întâmpla. La 12 scaune noi ne-am tot gândit și cu mare greutate unul am găsit. Acum 11 scaune noi mai căutăm și de ele nu putem să dăm. Dar nu toate 11 ne stârnesc același jind. Vrem doar unul, dar acela un s-o fi găsit de scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi e scaunul plin cu aur și bijuterii? Unde oare o fi? Așa, mareșale, acum să cercetăm ordinele. Așa va să zică ordin numărul 1, goblenul Păstorița. Rupe. Așa, o masă. Uite și masa rotundă. Ce masă, nuc veritabil. Când stăteam... De masă de amintiri ți arde dumitale acum. La naiba și cu hârtia asta. Uite, aici prezentul și viitorul, Rio de Janeiro. Aici, în hârtiile astea se ascunde vraja. Un ordin de repartiție pentru 10 scaune eliberat Muzeului de Mobile din Moscova. Și un ordin care atestă că s-a dat tovarășului Grița Țuiev din Stargorod, strada Plehanov, numărul 15, una bucată scaun Gams. Nu știu de ce, dar un al 7-lea simț îmi spune că bijuteriile se află tocmai în scaunul acesta. O șansă contra 10 după calculul probabilităților. Dar nu-i nimic, liber fater. Cum mă vezi și te văd? De nu-mi purta noi o biele de Olandă și nu mânca noi cremă Margot? Și acum la treabă. Dumneata te duci în strada Plehanov, te interesezi pe la vecin despre Grița Țuiev. Ce și cum trăiește. Dar vezi, Zepolet, fisteți de data asta. Peste un ceas ne întâlnim în capul străzii Plehanov. Clar? Stai în gură, Ramonitule. Trebuie să spun dinainte, cetățeană Grița Țuieva, că nu iau mai puțin de 50 de copeici pe ședință. Mă învoiesc, dar te rog din suflet, madame, te rog să-mi ghicești viitorul, că de când s-a prăpădit bietul bărbatul meu, Dumnezeu să-l ierte. Că multe necazuri am mai avut cu el de când l-au lăsat picioarele. Uite așa mi-au trecut anii, numai cu griji. Și abia de mi-a mai rămas și mie ceva brumă de tinerețe. Și vreau și eu să știu dacă mai pot spera, dacă mă mai așteaptă vreo bucurie, că altfel... Dă mâna. Poftim. Pe urmă îți dau și în cărți. Mersi, madame. Linia vieții lungă. Uite, trece chiar de puls. E clar, ți se schimbă sorocul. Uite aici, vădunul de ghindă l-a așternut cu bucurie. Pe drum de seară, dragoste cu bucurie. Vai, madame, nici nu știi cât m-ai făcut de fericită. Da, zici că are gânduri cu temei? Ai? Întemeiate, fetică, întemeiate. 50 de copeci. Poftim. Mulțumesc, madame. Fetică. Cetățenii Ivanov, raportează-mi. Scaunul e acolo, chiar lângă fereastră. Și îți spun, pot să jur, o simt eu. Parcă văd strălucirea briliantelor. Ăsta-i scaunul cu pricina, tovarășe Bender. Când se întunecă, de-o fi văduva acasă sau trebuie să-i furăm scaunul zău la noapte. Trebuie. Știi, am constatat mai de mult că pentru mareșal al nobilimii ai un orizont cam îngust. Ai uitat și de codul penal.
Și apoi e și imoral să jefuiești o biată văduvă. Și atunci acum intrăm în tratative să-i cumpărăm scaunul și dacă nu vrea să-l vândă, dacă îi stârnim curiozitatea, nu pierdem vremea, tovarășe Bender, și eu vreau să le găsim repede să nasc numai pisicile. Noroc că mai ai și un asociat. Ce te-ai face fără mine, mareșale? Mă voi însura cu ea. Bună ziua! Căutați pe cineva? Vă rog să mă iertați că eu sunt cu mâinile ude. Mi s-a îmbolnăvit puțin femeia și nu... Da, vă spuneți, vă rog. Avem o mică afacere. Tovarășa Grițațueva, dacă nu mă înșel. Da, chiar eu în persoană. Madame, dați-mi voie să mă prezint. Ostap Bender, la piciorușele dumneavoastră. Mulțumesc. Dar e un amic de-al meu, Ivanov. Îmi pare bine. Se oferise să mă ajute ca să vă pot cunoaște. Îmi spunea că dacă eu sunt timid, el va găsi o posibilitate să intre în vorbă cu dumneavoastră fără să vă jignească. Tocmai dumneavoastră să mă jigniți, ca să zic așa. Și uite, inima îmi spune că nu am trebuință de niciun tâlmaci. Sunt la picioarele dumneavoastră și vă rog, ghiciți-mi gândurile, ascultați glasul inimii. Vai, de mine mi-am pierdut capul. Dar de ce vă țin afară? Poftiți, vă rog, înăuntru. Poftiți pe aici. Așa, vai. Dar parcă nu v-am mai văzut în orășelul nostru. Da, e adevărat, noi suntem din capitală. Am venit să ne împrospătăm plămânii în orășelul acesta. Da. Știți, pe prietenul meu îl leagă amintiri din cele mai fericite de acest orășel. Nu, Ivanov? Da. Știți, prima dragoste și... El m-a sfătuit. Tovarășe Bender, dacă vrei să te însori, să vii cu mine la Stargorod. Acolo femei sănătoase, femei caste. Asta da. Pe cine să iei la Moscova? Sfrijite, fandosite. Doamne, cât sunt de zăpăcită. Vă țin aici în picioare. Da, vă rog să luați loc la masă. Pe mine mă iertați. Mă duc să pregătesc ceva și vin îndată. Îți jur că bijuteriile sunt în scaunul acesta. Le simt, mă ard, mă înțeapă. Hai să le înșfăcăm și să fugim. Nu mai am răbdare, nu mai pot. Nu mai pot. Vrei poate să șezi câteva luni în altă parte. Vă rog să mă iertați. Nimic. Nu știu ce am, că îmi scapă toate din mână astăzi. Vă rog să mă iertați. Tovarășul Ivanov, poftiți și dumneavoastră. Nu. Pe prietenul meu trebuie să-l scuzați. Are treburi urgente. Nu-i veți lua nume de rău dacă ne va părăsi. Îmi pare foarte rău. Dar poate vă întoarceți, tovarășe, nu? Da, am să încerc. Să dea cel de sus să iasă totul bine. Eu vă las. Tovarășe Bender, dacă eu nu mă pot întoarce, te aștept la hotel să vii cu Gams. Auzi? Cu Gams. Negreșit. Gams. Gams este un prieten de-al nostru, un prieten de nădejde. Da. E drăguț aici la dumneata. Da? Am muncit și eu și am chivernisit câte ceva. Și dacă ai ști ce m-am chinuit cu răposatul cât am mai fost în viață. Înțelegi, într-o gospodărie trebuie un bărbat sănătos, că noi, bietele femei... Dar și mai cu seamă o femeie plină de viață ca dumneata. Dacă nu te superi că-ți spun, e mai mare păcatul să se ofilească în văduvie. Nu? De când te-am zărit în prima oară, m-ai izbit gingășia și forța totodată care se degajă din ființa dumitale. Ce ochi, ce păr, ce statură. Vai, ce îndrăzneț ești, tovarășe Bender. Dar ce o să spună lumea? Eu sunt o văduvă cinstită. De când bărbatul nu s-a schilodit, Ce să spună lumea? Facem nunta dacă vrei chiar mâine. Eu țin la onoare, îngerașule. Sunt un bărbat fără cazier, să știi. Ne înregistrăm și gata. Vai de mine, dar tot a venit așa pe nepregătite. Sunt așa de tulburată. Știi? Da, să nu râzi de mine.
Chiar azi am fost la ghicitoare și mi-a prezis de bine. Oh, ce întâmplă? Hai să bem pentru dragostea noastră nemuritoare, iepurașule. Să bem. Mâine ne înregistrăm la ofițerul stării civile și facem nunta. Tovarășe Bendar, în sfârșit mi-ai scos sufletul. Dă-mi scaunul. Cine se grăbește păgubește, mareșale. Cum ai izbutit să-l șterpelești? E foarte simplu, ca în familie. Văduva doarme și visează. Mi-a fost milă să o trezesc, nu se face. În zor de zi, tu nu o trezi, cum zice poetul. I-am lăsat în schimb un bilet de amor. Iepurașule, plec să prezint un raport la Novohopersk. Datoria întâi de toate, să nu mă aștepți cu masa, al tău pe veci, etc. Lasă asta, hai să-l desfacem. Să-l desfacem. M-am însurat degeaba, mareșale. Degeaba. N-are gamsul ăsta al dumitale nimic în afară de ce se cuvine să aibă un scaun gams. Suntem pierduți. Arsă te-ar focul, Claudia Ivanovna. Simt că nu mai pot, tovarășe Bendar. Uite ce este, mareșale. Stai. Eșecul nostru înseamnă victorie. Șansele noastre au sporit simțitor. 2 scaune minus, 10 scaune în același loc, la aceeași adresă, la Moscova. Ei, spre minunata noastră capitală, înainte! Interesant muzeul acesta de mobile. Te rog, mai bine răspundem la întrebare, Elisabeta Petrovna. Da? Unde te pot vedea din nou? Unde a fi dispărut tovarășul Bendar? Cum rămâne? Când și unde ne vedem? Nu știu, când vrei. Astăzi se poate? Astăzi? Te implor. Ei, bine. Fie și astăzi. Treci pe la noi? Nu. Hai să ne întâlnim undeva în oraș. E o vreme atât de minunată. Așadar, azi. Unde? Ce ciudat ești. Unde vrei? Vrei în hol când s-a întunecat? Vă rog să mă iertați, mademoiselle. Da? Dar amicul meu și cu mine nu o să vă putem conduce mai departe. Cum se poate să o lăsăm singură pe tovarășa, tocmai pe o vreme așa de minunată? Și a intervenit o chestiune măruntă, dar foarte importantă. Trebuie să ne ducem urgent undeva. Nu face nimic, nu. Mă voi întoarce singură, dar cunosc drumul. La revedere, Elisabeta Petrovna. La revedere. Te rog să ne ierți, dar suntem teribil de grăbiți. Nu face nimic. La revedere. La revedere. Crai bătrân ce ești. Te rog. Ura! Habar n-ai ce se petrece. Dacă nu punem mâna acum pe mobila noastră, s-a terminat. Cum? Ce tot vorbești acolo? Sau zburăm în aer, mareșale, sau suntem în scurt timp oamenii cei mai bogați din acest oraș? Unde sunt scaunele? Spune odată pentru Dumnezeu. Hai și cu procentele cum rămâne. Doamne. Bine, hai că m-ai prins într-un moment de mare generozitate. Ce nu face omul pentru un prieten și încă unul îndrăgostit, Rulea? Spune. Mobila a fost ținută la magazia muzeului până ieri. Bagă de seamă, până ieri. Adică după 7 ani, taman ieri a fost trimisă spre a fi vândută la licitație. Licitație? Da, licitație, organizată de Direcția Generală Științifică.
Unde-ai fost, nenorocitule? Te-am căutat peste tot. Unde-ai fost până la ora asta? Nu mă întreba, abia am scăpat. Ce s-a întâmplat? Cine te-a aranjat în halul ăsta? M-am dus cu Liza la un restaurant. Că, știi, bărbatul o ține la regim vegetarian și ea suferă. A răbdat, dar până când? Și a primit invitația mea. Și ce-i cu asta? De aici mi s-a tras. Am băut. Am băut vodcă și nu mai știu cum. Te-ai dus cu Liza la hotel, v-a prins bărbatul ei. Nu, dar m-am încurcat. N-am mai băut de mult și apoi după atâtea câte am pătimit în ultimele săptămâni, Liza, am încercat să gust și eu puțin din bucuriile vieții. Toi, bătrân, că te știu, e o aventură galantă. Nu știu precis ce am făcut. Am fost cherchelit. Nu mai mă întreba. Las că peste câteva ceasuri vei avea posibilitatea să o recunoști pe femeia visurilor dumitale. Hai să mergem la licitații. Simt că îmi pleznește inima până nu mă văd cu scaunele acasă. După dumneavoastră, excelență. Uite și scaunele mele. Mai încet, nu atrage atenția. I-aș putea să le examinez un pic pe fiecare. Hai să ne așezăm. Uite, acolo, în al 4-lea rând, în dreapta. Nu e nici prea în față, nici prea... Doamne ajută! Ce mai zar va fi aici dacă ăștia din sală ar afla ce bucățică grasă se va vinde azi. Tovarăși, vă rog liniște. Vă voi prezenta pe rând obiectele pe care le punem azi la licitație. Vă rog să participați. Un serviciu de masă cu blazon cu piese lipsă. Ce piese? Vă rog să nu întrerupeți. Lipsă. O sosieră. Un suport de argint pentru pahar, 5 ruble. Dau 5 ruble jumătate. 6 ruble. 6 ruble odată. De 2 ori. Adjudecat. Serviciul de masă cu blazon, tovarășii din rândul 6 dreapta. Simt că pleznesc când pune odată scaunele gams. Ce fel de scaune spuneați? Oho! Vă rog să faceți liniște, așa nu se poate lucra. 10 scaune de la palat. De ce de la palat? Ascultă și nu mai torui. 10 scaune de la palat din lemn de nuc, epoca Alexandru al II-lea, în perfectă stare. Max! Ce nu face omul ca să scape de marfă? Golani! 10 scaune lucrate la atelierul de mobilă Gams. Vasili, adu un scaun să se vadă la lumină. Ce trântești așa, neghiobule? Ce-i ladă de ambalaj? Stai jos, idiot afurisit! Dracu, mi te-am scos în cale, stai jos, ți-am spus. 10 scaune din lemn de nuc, 80 de ruble. 82! 85 de ruble. De ce nu licitezi? Vrei să pierdem tot? Ieși afară. Bine, dar ce faci? 120 de ruble. Max! 140 de ruble. Scorpia! Cum le place unora să arunce banii pe fereastră? Minunate scaune. Sasha, hai să oferim și noi, doar sunt de la palat. 145 de ruble. 145 în rândul 5-lea odată. 145 de 2 ori. 145. 200. 200 odată. 200 de 2 ori. Rândul 4 dreapta. Dă cineva mai mult? De asta mi-ești. Golani! 200 de ruble rândul 4 dreapta. Mamă, măiculiță. Adjudecat. Excelență, ce zici? A fost frumos? Tare aș fi vrut să te văd ce făceai fără directorul dumitale tehnic. Simt că mine rău. O fi bărbat, mareșale. S-a spart gheața, domnilor jurați. Dumneavoastră ați cumpărat scaunele? Da, noi. Când putem să le ridicăm? Când doriți, chiar și acum. Te plimbi, alergi, colizi și vezi. Scaunele sunt ale noastre, tovarășe Bender, ale noastre. Sângotar, raiul pe pământ. E frumoasă viața, tovarășe Bender. Poftiți chitanța. Vă foarte mulțumim. Dar de ce 230 și nu 200 rotund? Se adaugă 15% taxa consignației. Da? Ce să faci? Taxa e taxă. Poftim 200 de ruble și restul le plătește dumnealui. Dăm 30 de ruble, scumpule. N-am bani. Ce ai spus? Cine n-are bani? Eu nu am. Dar cele 200 de ruble care ți-au rămas ieri? Am pierdut. Dă-mi cu banii ticălos, bătrân. Noaptea trecută când am băut. Aveți de când să plătiți odată sau nu? O clipă frumoasă, o clipă, e o mică încurcătură. Porc
bătrân. Ia dați-mi voi! Dar de ce taxă de consignație? Ce invenție asta? N-am auzit niciodată de o asemenea taxă. Ar trebui să preveniți lumea. Refuz să plătesc aceste 30 de ruble. Nu mă las jefuit. Bine, aranjez eu acum totul. Cercul scaunele nu vrea să plătească taxa. Potrivit regulamentului licitațiilor, persoana care refuză să achite valoarea completă a obiectului cumpărat trebuie să părăsească sala. Licitația pentru adjudecarea scaunelor se anulează. Vă rog să părăsiți sala. Așa vă trebuie, șarlatanilor! Vă rugăm, nu ne siliți să luăm măsuri. Părăsiți sala. Hai, scoală, mișcă. Așa. Dacă dumnealor au ieșit, putem continua. Zău, că e o adevărată porcărie. Jupoai 7 piei de pe oamenii muncii. Zău, să ceară 230 de ruble pentru 10 scaune uzate, poți să nebunești. Da. Ar trebui să ne plângem la miliție. N-ați miliție! N-ați competea scaună pentru oamenii muncii din toate țările! N-ați plimbări nocturne de cotoi! N-ați afântit-o! Ieși de aici! Rege ecranul! Tovarășe Bender! Ai ratat totul, nenorocitule! Carnavalul s-a terminat, excelență! Dă-i călduroase salutări soacrei dumitare! Iartă-mă, nu mă părăsi! Poate mai există o soluție? Nu se mai poate face nimic! Nu se mai poate face nimic! Ba, se poate! Voi lucra pe cont propriu! Ai înțeles? De azi, averea e a mea! Ședința continuă, domnilor jurați! Tovarășe Bender! Tovarășe Bender! Tovarășe Bender! Tovarășe Ședința continuă, domnilor jurați! Ați ascultat O femeie toridă și o licitație glacială. Seria 4-a. Elocica și Ernestulea sau 2 scaune și mai multe robinete. Atențiune, atențiune! Strict secret. Eu sunt Ostap Bender, marele combinator supus turc. El, Ipolit Matveevici, fost mareșal al nobilimii. Soacra lui, vai, de ună zmuri. Taina decedatei, într-un scaun din cele 12 care se aflau odinioară în salonul ei, și-a ascuns bijuteriile. Dar vai, de 3 ori vai, de treaba asta știe și părintele Fedea. Până acum am găsit 2 scaune, nimic. Celelalte 10 la Moscova, licitații, a judecat tezaurului. Dar vai, de 10 ori vai, mareșalul Motan Ramolit, cheltuit banii cu o persoană. Acum cele 10 scaune s-au împrăștiat. 2 la frumoasa Elocica, 1 la cofetarii revoluționari, 6 la Teatru Columb, iar ultimul nu se știe unde. Dar, liniște, secret fantasmagoric, totul rămâne între noi. La 12 scaune noi ne-am tot gândit și cu mare greutate 2 s-au găsit. Acum 10 scaune numai noi mai căutăm și de ele nu putem să dăm. Dar nu toate 10 ne stârnesc același gând. Vrem doar unul, dar acela un s-o fi găsit de scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi scaunul plin cu aur și bijuterii? Unde oare o fi? Ernestule? Ascultă, Elocica, te-am rugat de 1000 de ori să nu mai îmi spui așa. Ei, și? E un nume tâmpit și nu e al meu. Ce cântecul ăsta? Ernestulea, ești un golan. E un cântec care mă face să simt asasinul din mine. E o căldură și pe șantierul ăsta bate soarele de te face cotlet. Nu zău. Da. Ce-i cu astea 2 scaune? Faimoase. Ți le-a făcut cineva cadou? Nu
zău! N-ai să pretinzi că le-ai cumpărat. Du-te, vai, du-te și uită-mă, iute. E prea de tot, e prea de tot. Și cu ce bani, mă rog? Ernestul. De ce? Nu mai aveai pe ce să te așezi? Și acum, din ce o să trăim până la leafă? Din ce? Iar să alerg după împrumuturi? Vax! Da. Luna trecută ți-ai dat toate rochile la lungit. Așa ți-a spus Aleftina Mihosotisovna, că se poartă la Biarritz. Ei și alt împrumut! Acum 2 luni, o duzină de bibelouri pentru vitrină, care stau și acum împachetate pentru că uitase și un amănunt când le-ai cumpărat. N-avem vitrină. Faimos! Da. Alt împrumut, acum scaune. Nu mai pot. Da? Nu vrei deloc să ții seama de posibilitățile noastre. Ascultă, Eloșca, hai să stăm de vorbă serios. Ernestule. Nu mai spune așa că nu știu ce fac. Ascultă, Eloșca, ascultă și bagă bine la cap. Așa nu mai poate să mai meargă. Eu nu sunt bancherul Vanderbilt. Sunt doar un inginer, câștig 200 de ruble pe lună. Vax. Da, e adevărat. Netman nu m-am făcut, șperți nu primesc, ruble false nu mă pricep să fabric. Eloșca, uite ce e. Așa nu mai poate să meargă. Eu mă perpelesc explicându-ți și tu habar n-ai de nimic. Aleftina Mihosotisovna și atât. Și? Atât. Trebuie să ne despărțim. Ei, și? Nu ne potrivim. Eu... Ei, și? Altceva nu mai știi să spui? Și o găină se exprimă mai colorat. Limba lui Pușkin în interpretare. Eloșca e vax. Dragi, oprește-te până nu te... Vax. Hai să ne despărțim de bunăvoie. Nu, zău. Nu, cu asta n-ai să mă convingi. Zău? Nu, e absolut insuportabil. Îți spun, cu argumentele astea n-ai să mă oprești de la pasul pe care... Uite, da, sunt hotărât să-l fac. Da. Mobila o împărțim pe din 2. Ei, nu toată, nu. Păstrează-ți bibelourile toate, rochile lungite idem, astea 2 scaune de cavou la fel. Plec chiar acum. Senia e în concediu, mă mut la el. Am și cheia. Hai, mas. Crede-mă, regret. Te-am iubit și aș fi vrut să... Foarte faimos. Dar tu nu poți decât așa. Și mie așa mi-e imposibil. Imposibil! Faimos! Am să-ți trimit 100 de ruble pe lună. Păcat de visurile noastre frumoase. Hai, du-te. Am fi putut trăi atât de... Totuși un scaun am să iau. Și asta chiar acum. Și uite-mă, iute. La Senia toate scaunele sunt fără spătar și nu pot să sufăr. Eloșca! La revedere! Ești golan. Nu, adio! Eloșca! Elina! M-auzi ce spun? Adio! Golan. Să nu-ți închipui că... Nu, pentru totdeauna. Garderoba am să-ți las. Dar măsuța mică nu. Am nevoie pentru lucru. Ești golan. Nu o să-ți pară rău? Golan. Mie nu o să-mi pară, nu. În locul tău o să-mi iau o găină. Am să mă înțeleg cu ea la fel de bine ca și cu tine. Golan. Numai că ea nu o să-mi cheltuiască leafa pe bibelouri, pe scaune. Golan. Afară de asta, pe ea dacă mă supăr, o tai, o fac ciorbă și o mănânc. Pe când pe tine, Golan. dacă te tai, nu pot să te fac ciorbă. Golan. Sau chiar dacă te fac, o asemenea ciorbă n-aș putea să o mănânc pentru nimic în lume. Golan. Ești tot atât de deșteaptă ca și o găină, dar mult mai puțin folositoare. Ești golan. Adi! Golan. Vax. Poșta. Scumpa mea Katia, m-a lovit o nouă supărare, maică, dar despre asta mai încolo. Banii i-am primit, mulțumesc. Aici la Rostov nu mai e nici urmă de inginerul Buns.
L-au ispitit cei din Bacu, maică dragă, că puternică e ispita și slabe sunt puterile omului. E cu tehnica securității muncii la azneft. Ce zici de asta? Vezi, dar, porumbițo, că această călătorie nu e chiar atât de scurtă cum crezusem noi. Îmi scrii că banii sunt pe isprăvite. Ce să-i faci? Bine că nu mai e mult până la sfârșit. Pe aici, prin Rostov, e cald și umblu cu paltonul pe braț. În cameră la hotel mi-e frică să-l las, ca să nu mi-l fure. Pe aici oamenii sunt cam ai dracului. Doamne, apără și păzește. Să-mi scrii, te rog. Vorobianinov s-a întors? Pe unde o fi hălăduind ticălosul? Este gnevni, mai ia masa la noi? Cine întreabă de mine, sunt la mătușica. E pe patul de moarte. Anteriu cum arată după ce l-au curățat? Și acum supărarea. Lucru îngrozitor. Stam așa ieri pe pod, privesc apa Domnului și cuget la netrebnicia oamenilor. Deodată un vânt îmi ia șapca fratelui tău Brutaru, aia cu rața, și țăști cu ea. Unde crezi? Chiar în apă. Îți dai seama, a trebuit să cheltuiesc alți bani. Mi-am cumpărat o caschetă englezească, 2 ruble 50 de copeici. Dar Brutarului să nu-i spui nimic despre asta. Te sărut și te îmbrățișez, al tău pe vecie, Fedea. Ernestule? În contră sunt eu. Nu zău. Numele meu e Ostap Bender. Faimos. Tocmai, mă bucur că suntem de aceeași părere. Ei și? Da, sigur, asta nu înseamnă mare lucru. Vax. Câteodată chiar vax. Dar să revenim, fermecătoare domniță, cum zic clasicii literaturi, la oile noastre. Ești golan. Ai și observat? Vai, mă uimești. Asta mă face să renunț la introducere. Zău. Da? O, rochița asta de crep îți vine ca turnată. Zău. Bazău. Și cerceluși. Du-te, vai, du-te și uite-mă, iute. E cântecul tinereții mele. Hai încă o dată de la început. Hai. Du-te, vai, du-te și uite-mă, iute. De fapt, știi pentru ce am venit? Vax. Ei, nu chiar. O chestiune de afaceri. Îmi dai voie să-ți văd cercelușul? Ești golan, Golan, poet. Nu există cercelușă demn de această urechiușă. Nu zău. Semnat Ostap Bender. Nu zău. Cum îți spun? Deși un cerceluș ca al dumitale am văzut în filmul Amantă și Sclav. Faimos. Exact. Și cine îl purta? Îl purta chiar Lia de Puti. Nu zău. Da. Dar ei nu ieșirea ca dumitale. Nu zău. Dar cum ziceam că zic clasicii, la oi. Vax. La oile noastre, vreau să zic. Așadar, pe semne te miră vizita neașteptată a unui bărbat necunoscut. Ești golan. Asta e altceva. Totuși îți mărturisesc deschis. Am venit într-o chestiune cât se poate de delicată. Nu zău. Ai fost ieri la licitație. Ei și? Mi-ai făcut o impresie extraordinară. Ești golan. Vorba numit, ei și? Ar fi inuman să nu fii golan cu o domniță atât de fermecătoare. Vax. Fermecătoare și încântătoare. Bine, dar parcă ai luat 2 scaune. Du-te, vai, du-te. Văd numai unul singur. Ei și? Un moment. Scumpă de doi, vindem scaunul ăsta mie. Zău. Da, îmi place grozav. Sigur, numai dumneata, cu sensibilitatea dumitale de femeie, puteai să alegi un obiect de artă ca ăsta. Nuc, creton englezesc, flori, gams. Vax. Îți dau pe el 7 ruble. Nu
Dumnezeu! Cât și într-adevăr un obiect de artă, dar nu pentru o femeie ca dumneata. Dumneata gingășia, el necesitatea. Dumneata vaporoasă, el greoi. Dumneata... Vax? Atunci 8. Vax. Bine, sunt pregătit pentru orice sacrificii. Poftim. Ei și? Nu știi ce e asta? Un astrolab. Vax. Măsoară orice. O femeie cu un cap ca al dumitale, cu rochea, cu cercelușele, cu urechiușele și cu sensibilitatea dumitale, fără un astrolab, ar fi barbarie. Ești golan. Nu mă ruinez, dar meriți. O fac mai mult pentru dumneata decât pentru scaun. Și al doilea unde e? Du-te, vai, du-te. L-a luat cineva? Și uite-mă, iute. Cine? Ernestule. Soțul matale? Ei și? Și unde l-a cărat? Vax. La adresa asta? Hai, du-te, vai, du-te. M-am dus, pitulice mică și scumpă. Am zburat. Am să mai trec să văd cum folosești astrolabul. Pa! Ești golan. Și uite-mă, iute. Ce-i porcăria asta? Ce-i porcăria asta? Poftim, plin de săpun și apă, nimic. Portar! Portar! Nimic. Bravo, Senia, frumos confort. N-am ce zice. Portar! Portar, unde dracu te-ai părât? Doamne sfinte, Doamne sfinte! Portar! Curentul! Curentul a închis ușa! Doamne sfinte, ce mă fac? Ușa, uite, în pielea goală! Ce mă fac? În pielea goală, pe scară, la etajul 4! Ce mă fac, Doamne, ce mă fac? Doamne, ce mă... E faimos, Vax, pun! Nu, asta nu. Nu, cu niciun chip. Liniște. În orice situație trebuie gândit rațional. Portar! Vax, nimic. Rațional, deci. Rezumatul situației. Inginer gol, plin de săpun, în fața unei uși închise la etajul 4. Soluția. Un instrument pentru forțat ușa. Una. O cămașă de noapte, un cearceaf sau ce-o fi cu care îți poți acoperi goliciunea și șterge săpunul uscat. 2. Doamne, a început să vă mănânce. A început să vă mănânce săpunul uscat. Doamne, ce... 2. Și una și alta înseamnă a găsi pe cineva. Da, pe cineva, adică pe cine? Un om normal, adică îmbrăcat, deci care se poate mișca, deci care poate avea sau poate obține instrumentul, cămașa, în fine, fie ce-o fi. Doamne, portar! Asta este. Rațional. Cine o să vie la etajul 4 să caute pe Senia, plecat în concediu pe 3 săptămâni? Nimeni. Bravo! Faimos! Nu. Dacă nu vine nimeni aici... Apa! A pornit apa! Toate robinetele sunt deschise și... Nu! Portar! Dacă nu vine nimeni la etajul 4, atunci eu... Eu mă duc să-mi caut salvatorul. Hai, Ivanuțca, hai, dragule, că pe urmă nu mai găsim locuri. Cum stă pălăria? Minunat. Ce faci dacă ne vede cineva? Portar! Ce-mi pasă? Parcă s-a auzit un zgomot. O fi motanul ăla nesuferit al Gavrilovnilor. N-ați împăratule. Hai că nu vreau să pierdem pe totul. Portar! Și apa curge. Și curge. Și săpunul... Vax.
Ați ascultat Elocica și Ernestulea sau Două scaune și mai multe robinete. Seria 5-a. Două scaune, niciun briant. Atențiune, atențiune! Strict secret, eu sunt Ostap Bender, marele combinator supus turc. El, Ipolit Matveevici, fost mareșal al nobilimii. Soacra lui, vai, de ună-ți muri, taina decedatei într-un scaun din cele 12 care se aflau odinioară în salonul ei și-a ascuns bijuteriile. Dar vai, vai, de 3 ori vai, de toate astea știe și părintele Fedea. Până acum am găsit 3 scaune, nimic. Celelalte 9 care încotro, 1 la cofetare revoluționare, 6 la Teatru Columb, 1 la soțul frumoasei Elocica. Despre al 12-lea nu se știe nimic. Acum, printr-o întâmplare bizară, inginerul Ernestulea tremură gol și plin de săpun în fața unei uși încuiate. Mister, mister misterios. Strict secret. Totul rămâne între noi. La 12 scaune noi ne-am tot gândit și cu mare greutate 3 doar am găsit. După celelalte 9 disperați umblăm și de ele nu putem să dăm. Dar nu toate 9 ne stârnesc același jin. Vrem doar unul, dar acela cum să fi găsit el scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi e scaunul plin cu aur și bijuterii? Unde oare o fi? Iubite mareșale, cu tot dezvățul tău, al 3-lea scaun a fost cucerit. Ia! Unul singur? Ascultă-mă, titan al gândirii, ești netăflet sau nerușinat? Dacă tu nu cheltuiai banii cu Liza... Să-l desfacem. Păi desfă. Eu trebuie să meditez. La ce? La ce? La al 4-lea. Nimic. Am presimțit. Cu toate că pe ăsta am dat prețul cel mai mare. Cât? Nu bani. Mai mult decât atât. Ce? Astrolabul. Dar noi nimic, îl iau eu înapoi la comidomnițe. Și al 4-lea? Iată adresa. E la soțul doamnei, sau poate la fostul ei soț. Dar pentru scaun tot aia e. Parizianule, eu m-am dus. Și eu? Păi acum stai tu și cugetă. Ziceam că... Nu zici nimic. Cugetă cum faci rost de scaun instalat în biroul președintelui. Ce președinte? Ce președinte? Ești un titan cam ramolit. N-ai băgat de seamă? Președintele Cooperativei Cofetarii Revoluționari din raionul Răscoala Streliților. Păi, cum să-l scot din birou? Bani n-am. Măi, îndrăzniști să rostești cuvântul bani. Te privește. Până fac eu rost de scaunul inginerului, tu îl aduci pe-al președintelui. Bine, dar el... Dacă nu vei fi exclus din Consiliul de Administrație al Asociației. Asta e. Bine, mă duc chiar acum. Du-te, vai, du-te și uită-mă, iute. Aoleu, vai de mine, vine cineva. Ghirea goală. Ce cauți pe scară în ghirea goală? Eu, ușa. Lasă asta. Ce cu apa asta? Aici ai găsit să faci baie? Bax. Portar. Ăsta e loc de făcut baie? Pentru ce ai turnat apa asta aici? Bax. Ăsta-i smintit bine. Du-te, vai, du-te. Ce vorbești? Bă, nu cumva ești chiar în Ernestulea. Am post, acum Bax, portar. Ce vrei de la portar? Portar, cheia. Ce cheie? De la ușă. Prin urmare, de sub ușă vine apa. Ai rămas pe din afară, mă să zică. Asta nu e un motiv de supărare. Un moment. Dacă n-am cheie, îmi permit să utilizez un șperacul, nu? Săracu, ți-a intrat săpunul pe sub piele. Și aici, ca la bătălia de la Waterloo, ai inundat tot apartamentul.
Vezi că a intrat apa în garderob. Flota plutește. Închide robinetele de pat. Închid. Mulțumesc, cetățenii. Mi-ai salvat viața. Ia uite, totul e în tangaj. Asta ce-o fi? Lada de zestre? Permitem să mă îmbrac. Și asta? Scaunul ăsta? De scaune mi-ar de mie. Mi-ai salvat viața pur și simplu. Eram cât pe aici să nebunesc. Cam așa mi s-a părut și mie că te-am găsit. Dacă nu ai fi venit dumneata, eram un om pierdut. Auzi, hai să ne sfâim aici pe dulap. Hai din urmă. Să stăm de vorbă liniștiți. Nu-mi place așa cu picioarele în apă. Iartă-mă, nici n-am băgat de seamă. Ia loc. Așadar, dumneata ești Ernestulea. Eu? Nu ai un lucru, te rog. Să nu povestești la nimeni, știi? E cam neplăcut. Vai de mine, nu, tet-a-tet. Între patru oi, cum zice franțuzul. Am venit la dumneata într-o mică chestiune. Îți închipui, vei fi foarte bucuros să te servesc. Orice. Grand mersi. E vorba de un fleac. Știi, soția dumitale... Bă, de mine, ce mai vrea? Nu, m-a rugat pentru scaunul ăsta. Să trec pe aici să-l iau. Ține morțiș să-și completeze perechea. Aha, asta e cu cea mai mare plăcere. Dar de ce să te obosești, dumneata? Îl duc eu. Nu, de ce? Pentru mine oboseala asta e o plăcere. Salut! Un moment, ați și plecat? Aș fi vrut să bem ceva. Eu băut? Vai, nu mă cunoaște niciodată. La revedere și atenție la ușă. La revedere și mii de mulțumiri. Coșta. Porumbița mea dragă, Caterina Ivanovna, mă simt foarte vinovat față de tine. Te-am părăsit, sărăcuța de tine. Te-am lăsat singură în vremuri atât de grele. Acum citește cu băgare de seamă ce-ți scriu. În curând vom avea cu totul altă viață. Îți mai aduce aminte când îți vorbeam despre fabrica de lumânări? O să avem fabricuța și poate și ceva peste asta. N-ai să mai fii nevoită să gătești pentru străini. Estignev mai mănâncă la noi. O să plecăm la Samara și o să ne luăm slujnic. Deocamdată însă, din păcate, inginerul bun nu mai stă pe Vinogradovskaya 34. Unde s-o fi mutat? Umblu după el de pe o uliță pe alta, dintr-un târg în altul și nu-i. Dar mare este cel de sus, așa că tu ai grijă să mai împrumuți ceva bani de la frate tău Brutaru. Îți dau binecuvântarea mea, soțul tău, Fede. PS. Nu mai țin minte dacă te-am întrebat. Estignev mai mănâncă la noi? Salut, Paneșoare! Iată-l! Al patrulea scaun e prezent la raport. Îl desfac imediat. Un moment. Unde e scaunul președintelui? Ăsta nu e numai încleiat. Se puie. Ce spui, te pomenești că... Nu. Uite-te bine. Nimic. Deci au mai rămas 8. Unde e? Cine? Nu face pe tâmpitul, titanule. Scaunul președintele, unde e? Încă nu, n-am putut încă. Ce vorbești? Audiențele sunt abia mâine dimineață. Uite ce mareșale, am să-ți fac o propunere cinstită. Nu. Ne despărțim. Nu. Fiecare acționează pe cont. Nu se poate, bijuteriile sunt ale soacrii mele. Soacra lui, Elocica, inginerul, președintele și câți ori mai fi. Iar el, soacra mea. Bine, dar fără ea... Păi tocmai, dar eu... Ce sacrificii n-am făcut pentru ca să dau de urma lor? Am ajuns până și să mă însor cu Madame Grițațuieva, până când tu, audiențele lor sunt abia... Așa că știi ce?
Tu rămâi cu ce ți-a lăsat soacra și eu... Nu se poate. Bine. Eu mă duc și aduc și scaunul cofetarilor revoluționari. Am încercat. Audiențele mâine. Nu, mâine. Acum. M-am gândit că până mâine nu mai mult. Va să zic că ești un titan care se și gândește. Ei, bravo, uite, la asta nu m-am așteptat. Dacă l-aduc până într-un ceas, schimbăm convenția. Cum? Subsemnatul 80%, iar tu 20%. Nu. Ora! Te-am salutat din mers. Ticălosule. Dumneavoastră? Bună ziua! Un moment, tovarășul președinte e ocupat. Vă rog, nu se poate? În ce chestiune? Vă salut, tovarășul președinte. A dat buzna așa. Eu am dat buzna? Cum se poate vorbi în felul ăsta cu un cetățean al patriei noastre? Un asemenea limbaj nisupcheresc. Lasă, Liușa, acum ce să mai... Cât de mult mă bucur să vă văd, tovarășul președinte. Să vă văd și să vă strâng mâna. Mă rog, de ce nu? Ce, vă uitați la mine ca și cum nu v-ați recunoaște? Păi aici trece atâta lume. Stai, n-ai fost cumva mai sus la cooperativa Cozonacul Roșu? E o groaznică eroare. Atunci nu mi-amintesc. Mă mir, despre mine aproape toată lumea recunoaște că semăn leit cu tatăl meu. Și eu semăn cu tatăl meu. De fapt, ce dorești dumneata, cetățene? Dar nu trebuie să vă enervați așa, tovarășe președinte. Într-adevăr, vi se răcesc pârjoale, dar nu face nimic, mâncați-le sănătos. Eu am să mai aștept. Pot să iau locul, așa? Mă rog, nu este vorba de pârjoale. Dar de ce? Tocmai de ce? Spuneai parcă ceva de tatăl dumitale. Da, și dumneavoastră de-al dumneavoastră. Eu numai așa, ca exemplu. Vedeți, dumneavoastră, tovarășe, problema e cine-i tatăl? Cum adică, ce vrei să spui la urma urmei? Nu ce vă gândiți dumneavoastră. Atâta doar că eu am vrut să vă spun că tatăl meu a fost locotenentul Schmidt. Cum? Schmidt? Eroul? Da, conducătorul răscoalei de la Sevastopol din 1905. Așa. Cred că ați văzut fotografia. Da, au tipărit-o toate ziarele. Tocmai, atunci vă dați seama că semănăm, nu? Într-adevăr, e foarte bine că ați trecut pe aici. Veniți probabil de la Moscova, nu? Da, sunt în trecere. Da, dar ce faceți? Nimic, mă uit la scaunul dumneavoastră. La scaun? Spuneți-mi, dumneavoastră țineți minte răscoala de pe crucișătorul Oceacov? Așa va. Da. Pe vremurile acele de glorie eram încă foarte mic, un copil. Vă rog să mă iertați, care e numele dumneavoastră? Nicolai Schmidt. Doriți poate să vă arăt buletinul? Nu, de ce? Dar al tatălui. Adică? Numele vreau să spun, numele tatălui dumneavoastră. Da, așa e. Mulți nu-și mai aduc acum aminte numele eroilor revoluționari căzuți pe baricade. Dacă ați ști ce e pe capul meu aici. Da, oricum, însă nu mai e entuziasmul de altădată. Vezi, așa e. Cu munca asta te abrutizezi complet. Uiți marile momente. Așa. V-ați mirat de ce mă uit la scaunul dumneavoastră? Nu, doar așa. E bine, întorceți-l și citiți inscripția de pe spate. Dar pentru ce? Vă rog, așa. Scrie Gams. Chiar așa scrie? Gams? Ei, vedeți, asta e. Cu toate astea nu pricep nimic. Ce are Gams cu cofetarii revoluționari? Cu ilustrul dumneavoastră părinte? Are. Dumneavoastră sau delegații dumneavoastră ați achiziționat acest scaun prin licitație. Sunteți cumva de la inspecția financiară? Eu? Vai, se poate. Ei, acest scaun Gams. Da, Gams. A aparținut tatălui meu. Așa va să zic. Așa. A fost, pot spune, scaunul lui preferat. Înseamnă că e o piesă de muzeu. Șezând pe acest scaun, mi-a spus înaintea răscoalei: Ostap. Cum? Așa îmi spunea el, deși mă numesc Nicolai, de alintare, așa. Curios. Așa îi plăcea lui. Ostap mi-a spus: întotdeauna în viață să ții minte pe tatăl tău. Așa a spus? Cuvânt cu cuvânt. Iată ce înseamnă să fie cineva un mare om. Înțelegeți acum că pentru mine acest scaun... Luați-l, tovarășe Schmidt, luați-l imediat și fără plată. Iată ce înseamnă un președinte înțelegător. Dumneavoastră să nu vă închipuiți, cu toate că pe capul meu atâtea știți, eu totdeauna orice. Dacă aș fi crezut altfel, nu m-aș găsi în clipa asta în această încăpere. Vă mulțumesc.
Încă un amănunt. Vă rog. Coborând la gară, știți, o mică neplăcere. Valizele. Ei, nu chiar. Banii. Exact. Ori înțelegeți, scaunul trebuie transportat. Vă dăm camioneta noastră. Mulțumesc. Dar pentru tren, nu cred că o să-mi dați camioneta până la Sevastopol. Sigur, scăpasem din vedere. Până la gară e perfect, dar de acolo... Cât poate să coste? Să zicem că 50 ar ajunge. 50... Liusea... Da, tovarășe președinte? Fă un act de scăzământ. Scrie. Scriu, tovarășe președinte. Act de scăzământ. Astăzi, 13 iunie 1927, se scad din inventar 300 ouă în valoare de 50, în cifre și litere, ruble. Aceste ouă, vândute de culaci contrarevoluționari, s-au stricat și nu pot fi folosite pentru fabricarea prăjiturilor, căci ar pune în pericol sănătatea oamenilor muncii de la orașe și sate, punct. Dă-o încoace. Poftiți, tovarășe președinte? Așa, da, bine. Îi dai lui Trofimov să-i scălească. Numai lui? Și lui Agaftonov. Mulțumesc, Liusea. Du-te, vezi de treabă. Poftim banii, tovarășe Schmid. Mulțumesc. Doriți cumva o chitanță? Se poate. Permite să vă conduc până la camionetă, altfel șoferul... Cum credeți? Dați-mi mie scaunul, vi-l duc eu până jos. Liusea, mă întorc imediat. Bine, tovarășe președinte. Liusenca. Vai de mine. Ce faci de seară? Nimic. Și nu-i păcat. Te aștept la 8 la bodegă, la Vrangelov. Dar cum vă închipuiți? La 8 fix. Ce faceți? Nu veniți? Da, i-am lăsat tovarășii adresa mea de la Sevastopol, pentru orice eventualitate. Da, dar nu-i nevoie, tovarășii Schmid. Dar de ce atâta grijă? Pavliușa, unde te-ai vârât, afurisitule? Ce recniți așa, tovarășe președinte? Dânsul e tovarășul Schmid. Îl duci cu camioneta. Și cu scaunul. Schmid, îmi pare bine de cunoștință. Am să vă scriu, tovarășe președinte! Au revoir și merci! Au revoir! Ați ascultat 2 scaune, niciun briant. Seria 6. Orice odisee are un sfârșit. Atențiune, atențiune, strict secret. Eu sunt Ostap Bender, marele combinator, supus turc. El, Ipolit Matveevici, fost marșal al nobilimii. Soacra lui, vai, de ură zmuri. Taina decedatei într-un scaun din cele 12 care se aflau odinioară în salonul ei și a ascuns bijuteriile. Dar vai, de treaba asta știe și părintele Fedea. Până acum am găsit 5 scaune, dar vax, nimic. Celelalte parcă v-am mai spus, 6 la Teatru Columb. Asta e complicat, dar clar. Însă cel de-al 7-lea, ultimul, nu se știe unde e. Acum suntem grăbiți, alergăm după Teatru Columb, care e în turneu, în pas alergător, înainte marș. Șșt, liniște! Vă rugăm, nu ne tulburați. La 12 scaune noi ne-am tot gândit și cu mare greutate 5 doar am găsit. După celelalte 7 disperați umblăm și de ele nu putem să dăm. Dar nu toate 7 ne stârnesc același gând. Vrem doar unul, dar acela un să fi găsit. E scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi? E scaunul plin cu aur și bijuterii. Unde oare o fi? Teatrul ăsta Columb e o nenorocire, asta e, mareșal. Eu nu mai pot. Când să pui mâna pe obiect, fuge. Cine fuge? Desigur, nu obiectul. Fuge Teatru Columb.
Ăsta nu-i turneu, ăsta e maraton. Eu nu mai pot. Altceva nu știi? Hai să ne așezăm măcar un pic. Te-am adus la Piatigorsk, ce mai vrei? Stațiune balneară, vilegiaturiști, apă minerală gratis. Ia ascultă la rășoare. Ăsta nu-i mașinistul. Care mașinist? Care? Al teatrului. Hei, cetățene! Cetățene! Eu? Da! Nu ești dumneata... N-am făcut armata împreună la cavalerie. Cu alții, poate, nu sufărcai. Atunci am fost coleg de școală. Mi-am făcut studiile în particular. Atunci am lucrat împreună la teatru... Ei, las-o, fiartă. Nu te-am văzut de când sunt. Zău? În cazul ăsta o întrebare. Da. Nu ești mata mașinist la Teatru Columb? Ei, și dacă sunt? Perfect. Teatrul a cumpărat 6 scaune la licitații. M-am luptat pe un... Dar el nu și nu. Scaunele amintire de familie. Am înțeles, nu te mai obosi. Ai înțeles, bravo. Iată ce înseamnă să fii om inteligent. Cât? Adică? Dar cum? Pentru ochii tăi frumoși te duc. Așa vă să zic. Știi ce? Hai să ne așezăm, sunt cu un prieten. Un moment să-mi iau puțină apă minerală. Beau de la izvorul 6. Mareșale, nemernicu cere bani. Bani? Păi de unde? Bravo, profundă întrebare, de unde? Ești un titan al gândirii. Mi-au spus că izvorul ăsta 6 ajută la splină. Am niște înțepături după ce beau. Dați-mi voi să fac prezentările. Dânsul... Lasă-te tu, că ce atâtea fasoane, doar nu suntem la vedere. Ne dă scaunele. Se poate face, de ce nu? Când dorești, matale tătucule, bucuros și cu dragă inimă. Bine, în cazul ăsta să spunem 10. 10? Ce anume 10? Îți dau 10 ruble, încheiem afacerea. Vai, tătu, că se poate? Mă supăr. Destule necazuri îmi face apa asta minerală. Cât vrei? Și splina 50. Cât? Sunt bunurile statului și am și așa destule necazuri. Bine, lasă. Uite, 20. Păi de unde atâta bănet? Am zis 20, ești de acord? Îți citesc în ochi că ești de acord. Cum poți să aduci scaunele? Le aduc contra bani. E în regulă. De unde? Dați odată, mototolule. Dar banii înainte. Dimineața banii, seara scaunele. Se poate. Dacă preferi tătucă, atunci seara banii, dimineața scaunele. Bine, dar banii nu i-am, dar îi primesc telegrafic. Când? Azi, așa că de seară și banii și scaunele. Ne vedem la o la teatru, da? Bine, veniți la spectacol. Jucăm căsătoria. În actul întâi am să las să cadă un panou în capul lui Lestakov. Bună. Bețivanul dracului, îi arăt eu lui să mă mai trișeze pe mine la cărți. Așadar, cade panoul, scandal. Toată lumea pe scenă, voi veniți în spate și fără să ne deranjeze nimeni. Fantasmagoric. Dar cum intrăm la spectacol? Vă strecor eu, nicio grijă. Musinca. Ce-ți biere așa, Andrei Mihailovici? E gata gâsca. Gâsculița e rumenită, e prăjită bine. Nu mă mai bate la cap că altfel în loc de prăjită ajunge carbonizată. Musinca, n-ai nicio milă de bărbățelul tău? Leacă, mâncăule. Vezi, nu fi poștașul. Bună ziua! Ai stă inginerul Bulț? Chiar eu sunt. Cu ce vă pot servi? Dumneavoastră? Slavă ție, Doamne atotputernic! Ce faci, domnule, ai nebunit? Ridică-te și termină cu genunchiatul. Nu mă ridic. Ridică-te! Lasă-mi, domnule, cisma în pace, nu vezi că e murdară? Ce rost are zolinci? Slavă ție, Doamne, slavă! Muzica, vino repede! Ridică-te, te rog! Te implor! Ăsta ce mai e? Un cerșetor? De unde a apărut? Am dumneata, am pun toată nădejdea, măicuță dragă. Ăsta vrea cu siguranță ceva, altfel nu și-a luat de nedrage de podele. În dumneata, suflet blând. Hai, lasă-ți călămbăiline și ștergi-o. Nu dăm pomană? Nu, nici așa nu se poate. Și-a găsit om. Hai, spune ca un om ce vrei. Eu aici rămân în genunchi. Ridică-te odată. Nu pot. Lasă-l să îngenuncheze până eu trece pofta. Ce-ai cu el? Hai, da. Așa, nătăreule, ia-l în brațe. Da, Musinca, gâsca, miroase ars. S-a ars gâsca. Nu îndrăznesc. Să te ia naiba, uite, mi-a sărit un bum tot târându-te. Nu cutez să șed în fața unor persoane atât de însemnate. Nu mă îngenunchea. Nu când te spun. Am luat-o de pe foc. Va să zic că gata, gâsca, nu te mai târâ pe jos, omule. Muzica, stai tu de vorbă cu ăsta, că eu nu mai pot. În casa mea nu e voie de stat în genunchi. Suflet blând, măicuță. Nu sunt niciun fel de măicuță. Ce poftești? E o casă, ce mai încoace și încolo, scaunele. Ce? Scaunele? Ce scaune? Gams. Cum adică? Aveți 12 scaune? Avem. Gams? Zău? Exact. Gams.
Nici nu știam. Dar acum că mi-ai spus, văd că ai dreptate. Cam... Vindeți-mi-le mie. Câte? Ce mai discuți cu el? Nu vezi că e scrântit? Pe toate. Pe toate 12? Și noi? Măicuță, suflet blând. Niciunul nu-ți dau. Cum am să-mi stric bunătate de garnitură? Și de ce, mă rog, trebuie să-ți vând scaunele, Gâsca? Se răcești de Gâsca. Scaunele mele. Îngenunchează cât vrei. Noi nu-ți dăm nimic. Hai, Andrei, hai să mâncăm. Ale mele sunt... Ce să fac cu ăsta, Gâsca? Se răcește el, îngenunchează. Aulă, se dă cu capul de dulap. Ale mele, suflet blând, ale mele, măicuț. E nebun, hai la masă. Adică ți le-am furat, asta vrei să spui, nu? E bunul Dumnezeu că nu. Auzi muzica, ci că le-am furat, da? Ăsta e adevărat șantaj. Ori vii, ori mă duc singură la masă. Mirosul ăsta mă îmbolnăvește, vine rău de foame. Iar dumneata știi ce? Zici că ți le-am furat? Cum adică? Cum îndrăznești? Nu, atunci au fost ale mele, înainte de Revoluție. Nu, muzica, nu mânca sigură, muzica unde ești? Ia mănâncă și eu, auzi cu scaunele. Nu, domnule, asta e curată neobrăzare. Nici nu te lasă să stai ca omul la masă. Soția de dorul lor s-a îmbolnăvit. De dorul cui? Scaunelor, amintire. Acum e pe patul de moarte. Aoleu, Gâsca, nu așa polologie, n-am mai auzit. E pentru împlinirea voinții ei, e pe moarte. Nu din deșertăcine sau din pofte vinovate, nu. Nu, iar ține cu capul de dulap. Omule, nu mai înțelege, omule. Muzica a gătit-o Gâscă. Și acum o mănâncă singură. Vreau și eu o bucățică. Pentru a împlini voia unei femei moribunde. Și nu le cer de pomană, nu, ferita Sfântul, vă dau 20 de ruble. Nu mi-e foame de... Cum? 20 de ruble? Muzica, ai auzit? Pentru o garnitură de salon? Nu fac altceva decât să îndeplinesc voința nevestei mele care... 20 de ruble, muzica! Iar se târăște pe jos. Și cu Gâsca ce fac? Cu Gâsca mi-e foame. Nu te mai da cu capul de dulap, că-l strici. Ce rost are? Muzica! Nu stric. Muzica! Poate de fapt nu e nebun. Poate și-a pierdut, mă înțelegi, cumpătul văzutu-și nevasta pe moarte. Ce? Așa e, suflet blând, mi-am pierdut cumpătul. Ce-ar fi să îi le vindem? Altfel o să-și fargă capul, nu vezi cum și lizbește de dulap? Ce vorbești? Și noi pe ce o să ședem? Nu pentru pofte nesăbuite. O să cumpărăm altele. Cu 20 de ruble? Ca să împlinesc voia femeii mele bolnave. Domnule, nu te mai izbi cu capul de dulap că mă enervezi și spocnesc gura cap. Înțelegi, nu? Pe urmă, cum 20 de ruble? Îți dai seama? E un escroc. Hai la masă. Fie, suflet blând, fie. Dau 50. Andrei, eu m-am dus. 50? Dar cum îndrăznești? Și Gâsca iar s-a dus. Mai mult n-am. Ficățelul s-a răcit de mult, mai vine rău de foame. Și pulpa bine rumenită și călduță. Lasă dulapul, ridică-te. Nu mă ridic. Ridică-te și ia-le și pieri. Domnul, fie lăudat, tovarășe. Eu nu din pofte nesăbuite. Nu mă rați, Ieși afară. Nu număr nimic, ieși afară. Ia-le odată și ieși afară. Musinga. I-am dat scaunele, mi-e foame de mor. Nu mai găsesc. Hai, mareșale, hai repede! Și banii? De unde-i plătim? Să nu te mai auzi. Aici sunt, tătucă, aici sunt. Hai repede cât ține zarva. Bănuți, hai, că mi-au sosit. Pe aici? Astea nu sunt ale noastre. Stai, tătucă, nu așa ne-a fost vorba. Întâi bănuții și pe urmă... Uite-le! Dă cleștele coace, le desfac eu. Ce faceți? Nu se poate! Hai, nu se poate! Tovarășe Bender! Ce e asta? Băleu, măiculeța mea, cu tremur! Hai repede afară! Hai afară până nu ne cade hardughia în cap! Aoleu, asta ce mai e? E cu tremur! Hai odată, poșorogule, ce stai? Scaunele! Dă-mi crește! Ai nebunit! Crește-le! Unde ești, mărășale? Mai trăiești? Sunt aici sub masă! Hai, ieși repede și mașinistul! De lângă mine! Trăiește! Hai să plecăm până nu-și vine iar în fire! Cu și scaunele? Nu le vezi, le-a desfăcut cu tremur în bucățele! Nimic! Dar acum ne-a mai rămas unul singur! Șanse 100%! Domnilor jurați, ședința continuă! Mareșale! Parizianule!
Titanule, părintele democrației generic! Nu țipa așa! Ura, mâncat-ar toți dragi! L-ai găsit? L-am găsit, Titanule, l-am găsit! Hai, du-te, mai du-te și uită-mă, iute! De mâine milionar, de mâine încolo, mareșale, nu vom mai bea decât șampanie! Șampanie! Ei, șampanie! Să bem șampanie, frumoasa mea, iubirea să ne-o neclăm! Ești un moșnegut simpatic, asta da, e. Ce vremuri, tovarășe Brenda! Madame, monsieur, faites vos jeux, s'il vous plaît. Ce viață! Stop! Domnilor jurați, a sosit momentul. Ultimul cuvânt. Dincolo de această ușă, un mic scăunaș Gams. Sub cretonul englezesc al scăunașului, o mică cutiuță. Dincolo de capacul cutiuței, inelușe briliențele de ademuțe brățărele, 150.000 rublișoare, 00 copeici. Da, împărțeala o facem dreaptă. Vin la mine, scăunaș, mititel și drăgălal. Titiri, titiri. Chiar aici? Chiar, fii atent. Intrarea pe ușă. Dar ce-i casa asta? Păi citește, Titanule, doar nu ți-ai pierdut cultura ta alfabetică în luptă. Scaune 12 noi am căutat. Clubul feroviarilor. Exact. Hai să intrăm odată. Bine, mareșale, hai. De 1 an și jumătate de când ai avut plăcerea să mă cunoști, să-mi fii coleg în Consiliul de Administrație al Societății 12 Scaune, am intrat pe mii de uși, ferestre, chepenguri și așa mai departe. Dar adevărata noastră intrare are loc abia acum, în clipa asta. Domnilor jurați, moment solemn. Fotografi, fotografiați. Cineaști, cinematografiați. Intrare triumfală. Bum, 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 bum. Ura! Văd că nu e nimeni aici. Ei, bravo, ai un ochi de vultur pleșuv. O luăm pe scară în sus. Încotro, tovărășeilor. Salut, papa. Ce mai faci? Cu reumatismul. Dar voi, porumbeilor? Noi turiști. Da. Venim de la Kislovodsk. Da, umblă pe aici tot felul de oameni. Umblă și tot umblă. Păi aveți un club falnic. Ce e drept, club ca asta nu mai găsești nicăieri pe tot pământul. Ascultă, tovarășe, un scaun Gams nu aveți aici? Taci, mă, Ramolito. Ziceai că acum o lună și... Dar dânsul de unde știe de scaun? Fleacuri, zi înainte cu casa. Ce are casa cu scaunul? Păi asta e. Care? Cum adică? Da, aici și înainte era club. Tot al feroviarilor. O coșmelie veche, mai reumatică decât mine. Vasiliev, ăsta e șeful. Tot țipa la mine iarna. Unde dispar lemnele, că e un ger ca la almat. Papa, nu văd legătura. Ce ați făcut cu coșmelia? Dărmată, nimicită, distrusă. Unde e scaunul? Păi tocmai. Acum vreun an și ceva vine Vasiliev cu un scaun. Gams. Ce e aia, Gams? Nimic. Așa, vine Vasiliev cu un scaun și îl pune la el în birou. Și acum e tot acolo? Și acum e în vitrină. Ce vitrină, la magazin? Magazin, băiețaș, mi se pare mie că ești cam greu de cap. Da, sunt. Lămurește-mă, ce vitrină? Ce vitrină? Păi veniți cu mine încoace. Doamne ajută. Ce e asta? Ce caută scaunul în cutia asta de sticlă? Păi cum ce caută? Chiar Vasiliev a cumpărat vitrina. Bine, papa, nu te supăra. A cumpărat, o să-i fie de bine. De ce? Stați încet, porumbeilor, să vedeți. Iarna cealaltă tocmai îmi făcea scandal. Același lucru, de ce e frică, până la urmă mi-a sărit Sandra. Foarte bine. Necăjit m-am lăsat cam tare pe scaunul lui, că el tot alerga prin birou să se încălzească. Și? Da,
se rupe cretonul și ce crede? Nu! Ba da, mărgelușe, lănțișoare, brățări, numai aur și pietre nestemate. Sunt ale mele! Și curgeau. Și Vasiliev încremenise de uimire, da? Îi alunecaseră ochelarii, uite, până la bărbie. Ce facem? Numai inelele știți câte erau? Câte, papa? 83. Ce ziceți? Ascultă, papa, ascultă. Da. Și unde ați văzut toată comoara asta? Sunt om de încredere. Poți să te spovedești ca la popă. Cum? De aici? Aici, în vitrină? Nu numai în vitrină. Tot clubul, scara, pereții, ușile, fanfara, cortina, scaunele, tablourile și mai ales caloriferul, să nu mai dârdie Vasiliev iarna. Știți cât a costat clubul ăsta nou? Cât? 150.000 de carbave. 150.000? Și toate au ieșit din scaunul ăsta. Păi de-aia l-am și pus aici, în vitrină. La 12 scaune noi ne-am tot gândit, Osta Bender și cu Fedea și eu Ipolit. 6 serii după ele am putut umbla, cu speranța că într-unul aur s-ar afla. Le-am găsit pe rând pe toate și le-am rupt pe loc. La niciunul dintre ele n-am avut noroc. Nu ne-am ales decât cu ofuri mii și mii. Nu tu aur, nici briante, nici bijuterii. Nu ne-am ales decât cu ofuri mii și mii. Nu tu aur, nici briante, nici bijuterii. Ați ascultat? Orice odisee are un sfârșit. Seria 6-a din dramatizarea radiofonică a romanului 12 scaune de Ilf și Petrov. Au interpretat Octavian Cotescu, George Groner, artist emerit, Alexandru Giugaru, artist al poporului, Didona Popescu, Dem Rădulescu, Mihai Mereuță, Horia Căciulescu. Regia muzicală Mihai Roman. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Paul Stratilat, artist emerit.